loc cu Giuri. Păi da, dar suntem aici la locul de aterizare, așteptăm. Stăm să ne uităm și noi. Mai stăm un pic, că fetele vor să mai stea un pic. Bă, au făcut clisă friptă ăștia, să mor dacă nu. Grătar. De unde a făcut? Așteptăm acum să coboare, să o punem la grătar. Ce, Adi nu a aterizat? Nu, încă mai are vreo 50-70 de metri. Bă, nu mă filmează nimeni! Adi, acum e momentul, ring over. Aici, Adi, vino la mine că te filmez. 10 lei filmul. Te filmează, Edi. Edi, mă dă la televizor! Te pune pe sticlă. Spune Roger. Roger! Ține de comenzi, nu mai umbla tu la stație acum. Adi, vino, pune-te aici la mine în față, că ai altitudine, poți să vii fără probleme. Super, bravo Adi!